Ia fiți atenți ce produse mi-au ajuns de pe Temu complet gratuit. Avem aici un mousepad și această lampă de perete care se pune deasupra unui tablou. Această lampă este pe senzor, are aici un buton care cred că este cu touch. Ok, am stins-o. În cutie mai avem o telecomandă, niște șuruburi și un cablu USB-C. Haideți să luăm mousepadul vechi care este tot de pe Temu. Iar dacă vreți și voi să beneficiați de produse gratuite, folosiți codul meu DWK6558 în bara de căutare a aplicației Temu. Este gigantic, este mult mai mare și am uitat ce model am comandat. Este cu un schelete. Așa se prezintă și mousepadul. Hai să facem și un test cu mouse-ul. Wow! Iar acum haideți să montăm lumina. Văd că are aici o chestie care este retractabilă. Pe spate avem un adeziv, da? O să montez această lumină chiar aici, deasupra la butonul meu de la YouTube și bam, odată așa, pe mijloc. Nu uitați că am postat un vlog nou pe YouTube. Haideți să punem lumina aici, ceva de genul. Bam, cam așa se vede această lumină. Cred că trebuie să o pun un pic mai sus, da? Acest braț se poate muta. Acum este pe lumină caldă și o putem schimba pe și lumină caldă și lumină rece. Așa este lumina rece. Și cam așa se vede pe timp de noapte orice tablou pe care îl puneți sub această lumină. Așa că dacă vreți și voi să vă cumpărați o lumină șmecheră sau un mousepad șmecher, intrați pe Temu și folosiți codul meu.